În temă, aveți ceva ce n-ați știut? A fost vacanță. O să vă citesc eu textele și apoi aș vrea să lucrăm cam tot ce se poate. Adică tot, la rând. Examenele de sfârșit de an fuseseră fixate mai devreme, orele de studiu se înmulțiră. Deși în copilărie timpul e de 10 ori mai dens decât la maturitate, programul a trebuit totuși să fie mai intensiv. O zi de vară, când ai între 12 și 15 ani, cum aveau Silvia și cei doi băieți, poate să înceapă la ora 6 dimineața și se sfârșească abia la 9 sau 10 seara. E adevărat că seara picau de somn și de oboseală, dar în răstimpul acestei zile aveau timp pentru tot și toate. Călăreau 4 ore, studiau singuri sau cu domnișoara Stella, alte 4 sau 5 ore și tot le mai rămânea timp pentru o baie în lac, o goană prin pădure, o trântă pe iarbă sau o vizită în parc. Ultimul eveniment dinainte de examene fu apariția acelei păsări miraculoase. Lucian o descoperi într-o seară, se întoarse în fugă, se-i cheme pe Silvia și pe Roland. Veniți, le spuse, așa ceva nu s-a mai văzut, o imensă pasăre roz, roz ca un trandafir, roz ca o tartă de fragi și zmeură, roz ca obrazul Silviei când scrie scrisori. Merseră cu toții și văzură, într-un luminiș, sub sălcii, foarte aproape de păpuri și apă, aproape vertical, cu ciocul său imens pe piept, obosit și nemișcat, un pelican. Părea că doarme. Era un pelican adevărat. Asta o spunea chiar și Baci Simion, care știa mai totul despre păsările de apă. Dar ce caută aici, se întrebară copiii. Doar toată lumea știe că pelicanii sunt păsări ale deltei și delta e foarte departe. Peste 3 zile, într-o seară, în sfârșit se ridică iar în sus, cu greu, foarte cu greu. În locul de unde decolase, rămaseră ca amintire câteva pene pe care Silvia le adună și le făcu buchet. Cu cele câteva pene roz, se termină și visul roz de pe marginea lacului. În timpul examenelor, copiii au fost găzduiți la familia Enea și Lili Giurcă, întrucât lucrau aproape de colegiu. Totul a fost conform așteptărilor. Profesorii de la colegiu avură răbdarea de a examina îndelung pe cei doi băieți care erau în clasa 4-a. Au strălucit la română și latină. La matematici a mers, nu grozav, totuși destul de onorabil. Restul materiilor li s-a părut o simplă formalitate, copiii știau carte, scriau corect. Silvia își trecu examenele de clasa 1 de liceu la domnița Ileana. Povesti la română despre lacul codrilor albaștri și nuferii galbeni, povesti la istorie despre bătălia de la Termopile, povesti la matematici despre aducerea la același numitor și despre calculul suprafețelor trapezului, povesti la geografie cu zeci de exemple din vastă experiență, care e deosebirea dintre un pârâu, un râu și un fluviu, dintr-o baltă, un iezer și un lac, dintr-o insulă, o peninsulă și un izm. Se terminase examenul, ea continua să le povestească doamnelor profesoare cine este Tama, cum e măgarul Gary, un mare filozof și actor și cât de deștept... Dacă știi să-l întrebi în limba lui, le explică de ce nu le place cailor mirosul de usturoi, ce a pățit vidra care a dorit să aibă ochii albaștri, cum e în pădure când plouă și care e adevărul despre puii de cuc. A primit nota 10 pe linie. Ar fi urmat vacanța, divina vacanță în pădure, cu cai, nu departe de un lac fermecat. Ce putea fi mai frumos? Cărțile de aventuri așteptau. Trecuseră de vârsta și problemele lui Huckleberry Finn, acum urmau cele a lui Ionuț Jder, da, din frații Jder de Mihail Sadoveanu, D'Artagnan, da, din cei trei mușchetari de Alexandru Dumas, asta sunt completările mele, da? David Copperfield este scrisă de Charles Dickens. Îi așteptau romanul Fluviu Tarzan, scris de un lord englez, al cărui nume nu se putea pronunța oricum, nicicum, Omul Invizibil, Gulliver în Țara Uriașilor, dar și Baltagul, la Medeleni, Framursul Polar. Din Ion de Sârbu, Dansul Ursului. O probă deosebit de dificilă, textul 2, da? A fost cea de-a 15-a a concursului hipic de la Varșovia, la care eram înscriși din oficiu pentru premiul învingătorilor primii 3 clasați în probele disputate anterior, astfel că la start s-au prezentat cei mai buni călăreți și cai care evoluaseră pe parcursul a 12 zile de concurs. Dintre români au concurat doar 2 călăreți, Toma Tudoran cu calul Rayon de Soleil și subsemnatul. De partea cealaltă erau majoritatea așilor germani, francezi și polonezi.
Lupta se anunța foarte grea, mai ales că ploua neîntrerupt de 5 zile. Terenul de concurs și cel de încălzire se transformaseră într-o mlaștină în care picioarele cailor se afundau până la glezne, iar noroiul lăptos ne stropea împroșcând totul în jur. Ajuns la teren, eram convins că juriul concursului va interzice disputarea unei probe atât de grele pe o asemenea pistă desfundată și pe o ploaie care nu mai contenea. Călăreții și caii stăteau zgribuliți care pe unde putea și nimeni nu mai era dispus să încalece pe o astfel de vreme. Deoarece regulamentul nu permitea întreruperea concursului, s-a anunțat la megafoane că, după o prealabilă recunoaștere a parcursului de către participanți, proba se va disputa în orice condiții. Nimănui nu-i venea să creadă, dar hotărârea era luată, ceea ce i-a determinat pe mulți dintre concurenți să nu participe. Proba începuse și deja câțiva călăreți alergaseră, printre ei aflându-se și Toma Tudoran, care, după un parcurs executat într-un timp excelent și având o rodă mare, avea să se claseze pe locul al treilea. Îmi mai rămăseseră numai 10 minute pentru a-mi pregăti calul și, deși nu se mai vedea iarba, totul fiind acoperit de apă, eram gata de luptă cu ploaia, noroiul și obstacolele. Faptul că până să intru în concurs niciun concurent nu terminase proba cu 0 puncte penalizare m-a ambiționat să fac totul spre a realiza ceea ce nimeni nu reușise până atunci. Nu cred că în cei 650 de metri ai parcursului să fi respirat și eu și Iolca mai mult de 5-6 ori în viteza în care am alergat. Cu un simț extraordinar al obstacolului, Iolca prindea bătăi excelente, strângea picioarele, își arcuia șirul spinării și gâtul în timpul săriturilor cum nu m-aș fi așteptat. În paranteză fie spus, din cauza greutății lui, calul se teme de căzăturile care ar provoca neplăceri și de aceea, pe terenurile alunecoase, aleargă și sare mult mai atent. Spiritul lui de conservare se manifestă cu atât mai puternic cu cât condițiile în care este pus să parcurgă un traseu cu obstacole sunt mai grele. De fapt, majoritatea accidentelor pe care le fac caii se produc nu la obstacolele mari, ci la cele mai mici, la care atenția este mai redusă. De aceea, când un cal a ajuns să participe pe obstacole de categoria grea, 1,50-1,60 metri, nu este recomandabil să fie pus în situația de a mai sări în probele de categorie inferioare. Revenind la cursa Iolcăi în premiul învingătorilor, trebuie să spun că în zborul ei peste obstacole nu a atins niciunul, ceea ce m-a plasat până în acel moment pe primul loc. Vă închipuiți prin ce emoții am trecut în continuare când urmăream din tribună evoluțiile celor care alergau după mine. Felix Topescu, 30 de ani în șa. Sunt frumoase textele. Haideți să vedem. Din textul 1-2 cuvinte din câmpul lexical al culorilor. Ați reținut? Roz. Roz. Albastru. Albastru, roz. A, așa. Era și galben, da? Da, în sfârșit, două. Nu trebuie să scriu enunț. Disciplinele de examene la care băieții au avut cele mai bune rezultate sunt? Română și latina, da? Vi le-am și marcat eu aici. Da? Au strălucit la română și latină. Școala unde Silvia susține examenul este? Domnița Ileana. Pentru că în rest sunt personaje din cărțile, da? Pe care voiau să le citească în vacanță. La concursul de la Varșovia, Toma Tudoran și calul său se clasează pe locul al treilea. Deși studiau pentru examene, copiii aveau și timp de joacă. Adevărat. Lucian vede într-un luminiș un pelican. Adevărat. Când am un astfel de enunț, mă uit un pic, s-ar putea să nu fi fost Lucian. În cazul ăsta chiar este Lucian, dar când am un astfel de exercițiu, mă mai uit odată să vedem cine. Dar pentru că la astfel, dacă de exemplu spunea Silvia a văzut în un pelican, era fals, da? Vedeți? Și zice... Lucian o descoperi, da? Și le spuse veniți, da? Deci era bine, dar să fiți atenți la astfel de cerințe. Plecarea în Delta este ultimul eveniment la care participă copiii înainte de examen. Fals, da? Fals. Ultimul eveniment la care ei participă, da? A fost apariția acestei păsări miraculoase. Mergem mai departe. Caii se accident... Nu, la concursul de la Varșovia a fost anulat din cauza vremii ploioase.
Fals. Deși au sperat, regulamentul concursului nu i-a lăsat. Caii se accidentează mai ușor la obstacolele mici. Da. Adevărat. Felix Topescu era sigur de victorie de îndată ce a finalizat cursa. Fals. Fals, zice aici. Da? Vă închipuiți prin ce emoții am trecut când urmăream din tribună evoluțiile celor care alergau după mine. Da? Deci oricare dintre concurenții următori putea să-l învingă. Da? E, acestea au fost cele simple, dar la care să aveți mare grijă să nu greșiți. Da? Pentru că e păcat să pierdem puncte aici. Da? Sunt 2, 4, 6, 8 și cu 6, 14 puncte pe care nu trebuie să le ratăm. Și ajungem la 6, o cerință foarte des întâlnită, să precizăm în 1-3 enunțuri o trăsătură a personajului identificată în fragmentul de mai jos, da? Neapărat să fiu atentă la 1-3 enunțuri, trăsătură, nu-mi zice de care, da? Uneori îmi cere morală, mijlocul de caracterizare și secvență. Mai știți mijloacele de caracterizare, da? Directă, de către narator, nu de autor, da? De către narator, alte personaje sau autocaracterizare și indirectă prin fapte, limbaj, comportament, relația cu celelalte personaje, vestimentație, mediul în care personajul trăiește, da? Atenție, la ce se mai poate greși? Nu sunteți atenți să luați o trăsătură din fragmentul acesta. Voi luați o trăsătură din tot textul dat. Nu, trebuie să luăm fix din acest fragment dat aici. Povesti la geografie cu zeci de exemple din vasta ei experiență. Da? Care e deosebirea dintre un pârâu, un râu, un fluviu, dintr-o baltă, un iezer și un lac, dintr-o insulă, o peninsulă și un izm? Se terminase examenul, de aia continua să le povestească cine este Toma, cum de e măgarul Gheriu, mare filozof și actor, cât e de deștept dacă vorbești pe limba lui, de ce nu le place cailor mirosul de usturoi și așa mai departe. A primit nota 10 pe linie. Ce trăsături ați identifica voi? Perseverența, inteligența, ambiția, da? Dacă am zis perseverență, puteam să spunem și tenacitate, da? Aici v-am și dat eu așa două sugestii. Inteligența, da? Care rezultă din faptele ei, faptul că le tot spune profesorilor despre una și alta, sau tenacitatea, ambiția, da? Care rezultă din comportament. E, vreau să ne mișcăm repejor, nu vă grăbesc, dar nici nu stăm să o lălăim așa, că n-are rost. Este și 19, la și 25 aș vrea să fie cele trei enunțuri gata, da? Ținem minte că spunem o trăsătură a personajului este, da? Cum o cheamă? Silvia. Este caracterizată și spunem cum, da? Dar nu doar indirect sau direct, da? Direct de către alte personaje, nu zic de aici, zic așa la modul general. Și indirect prin limbaj, iarăși nu zic de aici, da? Două puncte și dăm citat, da? Deci obligatoriu să fie aceste lucruri. Bineînțeles că formularea poate să fie diferită. Aici este doar o sugestie așa foarte pe scurt. Bun, haideți să vedem. Avem 5 minute să rezolvăm exercițiul.
Aș putea să citesc? Da, te rog. O trăsătura personajului Silvia este inteligența, în caracterizată în mod indirect ce reiese din faptele sale. O secvență relevantă este povestirea geografiei cu zeci de exemple din vastă ei experiență, care e deosebirea dintre un râu, un râu și o fluviu. Foarte bine. Deci mi-ai zis că este inteligența, ai luat punctajul pentru asta, apoi mi-ai spus că e caracterizată indirect, da, și prin fapte, ai pus virgulă înainte de fiind, da, și înainte de, ai zis că o secvență relevantă, așa ai zis, mai spui o dată? O secvență relevantă este. Da, și ai pus două puncte și ghilimele, da? Da. Bun, foarte bine, bravo. Mai vrea cineva să citească? Și eu? Da. O trăsătură a Silviei, identificată în fragmentul dat, este istețime. Fetița este caracterizată indirect prin faptele sale, în secvența, se terminase examenul, iar continua să le povestească doamnelor profesoare. Ne identificăm entuziasmul ei de a împărtăși cunoștințele acumulate. Ok, deci mi-ai spus de istețime, mi-ai spus că e caracterizată indirect prin, mai spui o dată? Fapte și mi-ai dat și un exemplu, da? Aici v-am pus și eu un model de rezolvare. Mai vrea cineva să citească sau trec mai departe? Eu. Te rog. O trăsătură a personajului Silvia este perseverența. Aceasta este caracterizată în mod indirect prin intermediul faptelor, două puncte citat. Determinase examenul, ea continuă să le povestească doamnelor profesoare, între puncte a primit nota de cepelinie. Puncte, puncte, cum le-ai pus așa și apoi a primit așa? Cu paranteze pătrate. Da, pătrate sau rotunde, nu contează. Da, ai pus și că a primit 10 pe linie, deși nu era obligatoriu, ci faptul că a continuat, dar e bine, e bine. Bun, mergem mai departe la exercițiu, cu drag, la exercițiul 7. Să prezentăm în minimum 30 de cuvinte, atenție, trebuie să fie mai multe sau egal cu 30, da? Deci nu pot fi 29. Un element de conținut comun celor două texte. Ia să vedem ce elemente de conținut comun. Bineînțeles, valorificând o secvență relevantă din fiecare text. Ia să vedem. Examenele. Concursul. Sau examenele. Prezența animalelor. Așa. Prezența personajelor ambițioase. Prezența personajelor ambițioase, prezența animalelor, da? Călăritul, nu-i așa? Că apare și în primul text că ei se duceau la călărit fie împreună cu însoțitoarea lor, fie singuri, da? Probele, competițiile, prezența animalelor, personajelor, prezența personajelor ambițioase. Foarte bine, foarte bine. Lucrăm, da? Unde să vă dau? Să vă dau la primul text? Deocamdată? Da. Ia să vedem. Este și 26, tot așa, până la și 30-32 de minute aș vrea să terminăm. Nu știu unde să vă las. Ori vă las aici dacă vorbiți despre călărit, ori aici dacă e vorba de examen. Vă las aici? Cred că da. Da. Uh-huh, uh-huh, bine.
Când treceți la textul al doilea, îmi spuneți să vă schimb. Puteți da la textul meu? Da. Imediat. Aici, oare? Te ajută? Da, mulțumesc. La textul 2? Care examen? Nu știu. La textul 1 este examenul. La textul 1 dorești? E bine aici? M-ar ajuta să-mi răspunzi. Da, aici. Așa, bine. Mulțumesc. Cu drag. Ia să vedem. A terminat cineva? Pot să citesc? Te rog. Imediat. Cele două texte, da. Cele două texte cuportă un element de conținut comun, prezența tipului de personaj ambițios.
În primul text, cei trei copii învață din greu pentru examenele finale, reușind să obțină note excelente. Au strălucit la română și latină, a primit nota 10 pe linie. Al doilea text ilustrează perseverența naratorului în timpul concursului de călărie, în ciuda primii neprielnice. Eram gata de luptă cu ploaia, norocul și obstacolele. Bun. Acum o singură observație. Naratorul este în textul 1, pentru că e text literar, și autor în textul 2, pentru că este un text memorialistic. Da? Adică vei spune de autor la textul al doilea, nu voi vorbi despre narator. Foarte bine. Tu ai zis despre ambiție, perseverență și l-am văzut foarte bine cu nota 10 dincolo și la textul 1 și la textul al doilea ai vorbit la fel despre rezultatele competiției. Altcineva. Foarte bine. Acum, pentru această greșeală, imediat, pentru această greșeală, nu ți s-ar fi scăzut. Că n-am unde să o încadrez și fiind doar o singură greșeală, nu ți-ar fi scăzut nimeni, doar că te-am făcut eu atent. Ai fi luat 6 puncte, da? Zi. Un element de conținut comun celor două texte este călăria. Conținutul ideatic al ambelor texte ilustrează plăcerea de a călări. Textul 1 creonează călăria ca un mod de a te relaxa după un timp îndelungat de studiu. Aveau timp pentru tot și toate. Călăreau 4 ore, studiau alte 4 sau 5 ore. Uh-huh. Textul 2 oglindește sportul de a călări și concursurile legate de această activitate. Proba începuse și deja câțiva călăreți alergaseră. Dar nu sportul de a călări, da? Călăritul ca sport, știi? Nu sportul de a călări, că nu spunem sportul de a juca fotbal. Da? La exprimare. În rest, este foarte bine. Acum, fraza aceea a doua cu conținutul ideatic, ori scrieai un element comun este, ori spui un conținutul ideatic, cum ai zis tu acolo, că are al celor două texte, pun în evidență, pune, da, conținutul, pune în evidență călăria sau ce ai zis tu, dar le nu zicem de două ori, că e același lucru spus de două ori. Îți alegi, da? Dar e bine, e foarte bine. Mai departe. Mai vrea cineva sau trec mai departe? Trec mai departe. V-am lăsat aici și cred că v-ați uitat în timp ce au citit colegii voștri și un model de rezolvare. Eu am spus că elementul de conținut comun este prezența animalelor și apoi am luat în primul text. Lucian descoperă un pelican roz pe care copiii îl privesc cu uimire și cu multă curiozitate. Al doilea text surprinde legătura strânsă dintre cai și călăreți. Felix descrie cu admirație siguranța cu care calul său Iolca trece peste obstacole. Adică ce observați că am făcut eu în mod deosebit, m-am dus către o scenă, o secvență relevantă. Da? Deci nu am spus de faptul că e prezent pelicanul roz și atât, am spus că e privit cu uimire și cu multă curiozitate și apoi am spus legătura strânsă dintre cal și călăreț și am venit cu o secvență. Da? Faptul că Felix Topescu își descrie cu admirație siguranța cu care calul trece peste obstacole. Da? Deci asta este secvența relevantă. Eu nu am dat citate aici, dar voi ați dat, ceea ce e foarte bine. Nu e obligatoriu să dau citate, dar e bine să aveți citate pentru că atunci sigur vă duceți către o secvență. Exercițiul 8. Crezi că în condiții dificile e mai bine să continui sau să renunți la o competiție? Deci trebuie să răspundem la întrebare, da? Cred că, după aceea trebuie să motivez răspunsul, da? Adică trebuie să explici de ce ai avut acest răspuns și să valorifici și textul al doilea, totul în 50-100 de cuvinte, nu 49, nu 101, da? Ține minte că formulez întâi un răspuns personal, motivez pe ce mă bazez când răspund astfel și valorific textul. Ce idei din textul dat mă ajută? Ce idee din textul dat mă ajută să văd, să valorific textul prin în răspuns la această întrebare? Ca răspuns. Că deși este ploaie,
vreme neprielnică, da? Deși este mult noroi, și calul și călărețul duc la bun sfârșit cursa, da? Și nu se lasă, sunt călăreți care renunță, da? Însă Felix Topescu și calul său merg mai departe și câștigă cursa. Bun, știți că acest răspuns poate fi formulat și sub formă de text argumentativ, numai că eu nu vă sfătuiesc să o faceți așa pentru că nu este suficient spațiu pentru a aduce argumente clare. Și dacă îl formulați cum v-am învățat, cred că nu puneți alți conectori, adică nu puneți în concluzie, de exemplu, nu există niciun conector, pur și simplu în fiecare, în paragraful lui, răspundeți pentru fiecare dintre cele trei idei, da? Adică răspunsul la întrebare, motivarea și apoi valorificarea textului. Haideți să răspundem și la acesta, este fără 20, ideea e că până la fix, da, până pe la fără 5 aș vrea să rezolvăm și 8 și 9 și atunci dacă e fără 20 la fără 10, da, cel târziu, aș vrea să citim. Da? V-ați notat cerința ca să mă duc eu înapoi la text? Da. Bun. Și să mă duc eu la text și cred că mă ajută... aici, da? Terenul de concurs se transformase într-o mlaștină, așa. Îmi spuneți la care dintre cele două slide-uri vreți să mă oprez. Eu cam data am lăsat aici. Puteți da pe pagina următoare? Sigur. Pot să citesc? Da, te rog. Consider că în condiții dificile este bine să continui o competiție, deoarece în acest mod îți poți atinge scopul dorit.
întrecându-ți propriile limite. Ambiția este o valoare importantă a omului, de aceea în astfel de împrejurări este important să fii perseverent și să înfrunți orice obstacol. De exemplu, în textul 30 de ani în șa de Felix Țopescu, autorul povestește cum în ciuda vremii nefavorabile a decis să participe la concursul de călărie. M-am ambiționat să fac totul spre a realiza ceea ce nimeni nu reușise până atunci. Foarte bine, citatul acesta, da? M-a ambiționat să fac totul, da, trebuia să fie aici cratima, dar mi s-a dus aiurea pe pagină, pentru a realiza ceea ce nimeni nu reușise până atunci. Mai vrea cineva să citească? Puteți să dați la pagina, prima pagină? Da. Aici? Ok. Mai vrea cineva să citească? Doamna, de la textul 2, nu la textul 1. Ah, scuză-mă. Da, gata. Acum e bine. Vă mai așteptăm un pic, da? Adică eu și colega voastră care a citit. De aceea am folosit pluralul. Pot citi? Te rog. Cred că în condiții dificile e mai bine să continui o competiție. Orice întrecere presupune nu numai o participare, ci și o ruptă extrem de grea, deoarece trebuie să iasă un învingător. Așa cum reiese din textul 2, vremea nu era în favoarea competitorilor, dar aceștia nu renunță și merg mai departe. Iorca, un car al unui participant, face saluri grațioase și ia locul întâi, deși terenul era într-o condiție rea din cauza ploii. Foarte bine. Atenție să nu puneți virgulă după cred că, da? N-ați pus. Da? Așa. Și voiam să te întreb dacă ai pus și vreun alineat pe undeva? Nu, decât aici cum scrie, așa cum reiese. E perfect. Așa. Și voiam să te întreb dacă ai 50 de cuvinte. Peste. Peste. Bravo. E foarte bine. E foarte bine răspuns. Bun răspunsul tău. Mai vrea cineva să citească? Da, mai am doar puțin. Vă mai aștept un pic, sigur. Aș putea să citesc? Da, da. Cred că în condiții dificile e mai bine să continui competiția, deoarece o circumstanță neplăcută nu îți poate cauza probleme dacă ai încredere în tine și ești determinat. Mm-hmm. Înainte de cuvântul deoarece, punem virgulă, da? Da. La fel se arată și în textul 2, în secvența în care competiția era foarte strânsă, ploaia fiind un obstacol ce a cauzat o mlaștină pe terenurile de concurs, însă autorul nu s-a dat bătut și nu s-a lăsat învins de gândurile negative. Și aici aveam să o secvență, dar ați schimbat pagina. Am schimbat eu pagina, da. Voiam să vă spun că avem și aici, bine, cu alineat, numai că eu le-am pus așa în tabel și când le-am rearanjat n-am mai pus alineatul. Cred că e bine să continui o competiție chiar dacă sunt condiții dificile, deoarece, vedeți virgula înainte de cuvântul deoarece, acest lucru te poate ambiționa să-ți găsești resursele de a deveni din ce în ce mai bun. Apoi motivarea, da? O motivare este și aici cu deoarece și aceasta era suficientă, dar am mai adăugat. Un concurs te pune la încercare și te motivează, cu cât te provoacă mai tare, cu atât devii mai încrezător în forțele proprii și mai curajos. În fragmentul selectat din 30 de ani în șa de Felix Țopescu este prezentat un concurs de echitație care a avut loc în condiții meteorologice foarte dificile și acest lucru îl ambiționează pe călăreț să continue spre a realiza ce nimeni nu reușise până atunci. Da? Citatul pe care l-ați mai folosit și voi. O să citesc. Te rog. Da. Consider că în condițiile dificile e mai bine să continui la o competiție, deoarece astfel devii mai curajos și le demonstrezi tuturor ambiția ta. De exemplu, în textul 2, călărețul nu se lasă bătut și continuă competiția, chiar dacă vremea nu e tocmai potrivită. Ajuns la teren, eram convins că vreunul concursului va interzice disputarea unei probe atât de grele pe asemenea pistă desfundată și pe o ploaie și n-am mai apucat să... Așa, am înțeles. Da, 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 da. Bun, foarte bine. Ați înțeles cum se rezolvă acest exercițiu și atunci mergem la 9, ultimul exercițiu de literatură de la subiectul 1. Să asociem fragmentul din Dansul Ursului, da, primul text, cu un alt text studiat la clasă sau citit, având
un text de 50-100 de cuvinte, o valoare comună. Ați văzut că nu se mai cere o valoare morală sau o valoare culturală și o secvență relevantă din text. Din primul text puteți da cita, dar din al doilea nu vă mai aduceți aminte și atunci puteți pur și simplu să povestiți o secvență relevantă. Haideți să vedem ce valori am identificat aici. Ia să vedem. Ambiția. Ambiția, perseverența, da? Ce am mai găsit? Dragostea pentru lectură. Cum? Dragostea pentru lectură. La final spune că copiii erau entuziasmați să citească. Sigur, dar să știi că nici nu mă gândisem, pentru că era la final, dar e foarte bine. Și e vorba de finalul textului, da? Altceva? Educația. Educația, da, pentru că ei sunt foarte preocupați de a învăța, da? Da, v-am spus și eu aici câteva. Dorința de cunoaștere, educația și am spus că ați putea, de exemplu, să asociați cu cireșarii. Dorința de cunoaștere, aventură, da? Dorința de aventură, cireșarii pleacă în tot felul de expediții. Prietenia și mă gândeam că puteți să asociați cu inocenții, copilăria și vă puteți duce către amintiri din copilărie, ambiția, perseverența și aici v-am pus Matilda, dar puteți să ilustrați cu Matilda și dragostea pentru lectură, relația dintre profesor și elevi, da, care este din nou foarte strânsă. Bun, voi cu ce carte vreți să asociați? V-ați gândit? Hoțul de cărți. Hoțul de cărți, da, și acolo vorbești ori despre dragostea pentru lectură, ori pentru perseverență, ambiție, da? Hoțul de cărți. Altceva? Popa Tanda, apropo, da, tot așa de perseverență, așa, da, ai zis cireșarii. Ok, hai să vedem. Până la fix, cred că terminăm, este și 51. Da? Gramatica o discutăm repede și apoi să discutăm un pic și ultimul subiect. Puteți da la texte? Evident, la text. Să-mi spuneți. Așa. Aici dacă este vorba despre program, cred că aici vă ajută cel mai mult, nu? Da. Da.
Gata? Mai aveți? Aș putea să citesc? Te rog. Fragmentul Dansului de Ion de Sârbu mă duce cu gândul la fragmentul Popatana de Ioan Slavici. O valoare comună identificată este perseverența. În fragmentul Ion de Sârbu se redă cunoașterea Silviei, acesta continuându-și discursul chiar și după sfârșitul examenului, în final în nota 10 pe linie. Se terminase examenul, ea continua să le povestească. În fragmentul asociației creează determinarea preotului de a-i schimba pe oameni, acesta adresându-le comentarii răutăcioase cu speranța la succes. Da, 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 ai zis acolo cunoașterea Silviei, nu? Hai să spunem, da. Nu e foarte bine, deci mai spui o dată în textul? În fragmentul da. Lui Ion de Sfântul de cunoașterea Silviei. Să zicem dorința de cunoaștere, da? Ce valoare ai zis tu? Ambiția, perseverența. Dorința de cunoaștere a Silviei, așa, și aici trebuie să spunem un sinonim pentru perseverență, da? Ambiția ei de a demonstra profesorilor că știe mai mult decât au întrebat-o, înțelegi? Că altfel, tu ai zis acolo de perseverență și apoi vorbești despre dorința de cunoaștere și parcă nu se îmbină. Ai înțeles? Da. Da? Deci ca să fie clar, ai spus dorința de cunoaștere, dar vii să accentuezi acea valoare despre care tu ai vorbit. În rest este foarte bine. Da? Altcineva? Poți zice și eu? Da, da. Vă mai las aici la text? E bine așa? Mai aveți nevoie? E bine aici. Uh-huh. Da, zi te rog. Asociez fragmentul din Dansul Ursului de Ion de Sârbu cu opera literară Ca peștele în copac de Linda Mulder-Lehand. Uh-huh. O valoare comună a celor două texte este învățătura și roadele acesteia. În textul dat, Silvia își petrece o mare parte din timpul ei învățând, iar, ca rezultat, aceasta primește la examen 10 pe linie. În textul asociat de mine, Ellie, o fetiță de gimnaziu, are probleme cu înțelesul scrisului, dar domnul Daniels, directorul, o ajută să treacă peste aceste probleme. După multă dedicare și interes, Ellie reușește să scrie și să citească. Ok. Are probleme cu înțelegerea scrisului? Ce înseamnă? E dislexică. Aha, am înțeles. Pentru că trebuie să
să ilustreze foarte bine exemplul, afirmația pe care ai făcut-o tu. De ce am scris aici dansul ursului? Ai pus între ghilimele? Ați pus titlurile între ghilimele? Da? Să nu uitați, nu autorul, că am mai văzut copii care scriu numele autorului între ghilimele, nu, doar titlul. Da? Foarte bine. Altcineva? Poți? Da. Fragmentul selectat din Dansul Ursului de Ion de Sârbu mi-a evocat o altă operă literară scrisă de Marcus Susac, Orsul de cărți, valoarea lor comună fiind dragostea pentru lectură. În primul text, cei trei copii sunt entuziasmați de venirea vacanței, așteptând cu nerăbdare să lectureze romanele lor preferate. Cărțile de aventură îi așteptau. Al doilea text ilustrează pasiunea lui Lysel pentru lectură. Aceasta găsește manualul groparului lângă mormântul fratelui ei, fiind primul roman pe care învață să-l citească împreună cu tatălui adoptiv. Fiind nu-i roman, primul volum, prima carte, da? Că e un manual al groparului, nu-i un roman, este o carte care cuprinde instrucțiuni pentru gropar, da? Ce trebuie el să facă, da? Bun, eu am asociat cu Cismigiu & Company, da? Și am vorbit despre rolul dascălilor în educația copiilor. În textul scris de Ioan de Sârbu, personajele sunt copii aflați în fața unor examene importante. Profesorii examinatorii ascultă cu răbdare și încurajează cu note pe măsura răspunsurilor. În Cismigiu & Company, personajul evocă figurile profesorilor săi, un loc deosebit având chipul profesorului său de română, nimeni altul decât scriitorul Camil Petrescu. Acesta l-a încurajat să scrie, evaluându-l cu note foarte bune. Da? Este o variantă de răspuns. Vă spuneam că n-ar fi rău să citiți, dacă n-ați citit, Cismigiu & Company și Cireșarii. Da? O, primul volum, să zicem, din Cireșarii. Da? Sau un volum de Jules Verne, da? Pentru aventură. Da? Poate ați citit Toate pânzele sus și acolo avem aventură. Bun, mai vrea cineva să citească? Dacă nu, trecem mai departe să găsim cuvintele care conțin diftongi. La literatură, dacă lucrăm text întreg, lucrăm și gramatica, da? Pe aceasta o terminăm repejor. Unde am diftongi? În D. În D, da? Seara și aproape. În aveau e triftong, categoria e hiat, în ciocul I este oricum litera ajutătoare, evoluțiile, aici este un hiat, deci e clar răspunsul D. Am doar cuvinte derivate. Copilărie și lăptos, da? În vedem 12 de vreme, da, sunt compuse ursului, lui este articol hotărât, u vocală de legătură, nu e derivat. Sinonime, niciun concurent nu terminase proba, niciun competitor nu încheiase, da, cursa, proba, da, ce. Unde am polisemie? Mai rămânea timp pentru o baie în lac, meșterul trebuia să pună faianța în baie. Aici. Ia să vedem mai departe. Evaluaseră ce sunt? Paronime. Paronime, simplă, dificilă. Simplă, dificilă, antonime. Așa. Un parcurs și un traseu. Aici sunt, în contextul acesta, sunt sinonime, da? Mergem mai departe să selectăm trei verbe la timpuri diferite. Știe și este prezent. Vedeți că a decurs, da? Vedeți că trebuie să fie timpuri ale indicativului și aici este perfect compus și erau. Sau mai era avură. Erau este imperfect. Și avură ar fi fost perfect simplu. Un enunț imperativ în care pădure să fie în cazul dativ. Ia să vedem. Dați-i pădurii atenție sporită. Da?
Cum scriu dații? Da? Dați ei pădurii, dații pădurii, atenție, sporită, este enunț imperativ, verbul dați este verbul la imperativ și pădurii cui dați pădurii e în dativ și puternic să fie nume predicativ într-un enunț asertiv. Fratele meu este puternic. Foarte bine. Da. Vedeți că a fost mai simplă simularea de anul trecut. Să transcriem propozițiile subordonate. Chiar și asta este mai ușor decât să construiești, cum ați avut voi. Ajuns la teren, eram convins că jurul concursului va interzice disputarea unei probe atât de grele pe o asemenea pistă desfundată de, și pe o ploaie care nu mai contenea predicatele. Eram convins, va interzice... Am ajuns? Unde? Primul. Ajuns nu este, că e un... Nu e a ajuns, a ajuns la teren, e un participiu, da? Vezi? Și nu contenea. Și atunci îl încercuiesc pe că și pe care, da? A ajuns la teren, eram convins, 1, că juriul concursului va interzice disputarea unei probe atât de grele pe o asemenea pistă desfundată și pe o ploaie, 2, anul trecut au greșit colegii voștri mai mici, mai mari, care l-au marcat pe și, și aici și s-au încurcat. Și aici nu mă ajută pentru că el are rol la nivel de propoziție, da? Și 3. Acum voi știți că dacă zice transcrie, trebuie transcris cuvânt cu cuvânt. Eu o să transcriu doar pe ultima, că să nu pierdem vremea, care nu mai contenea, da? Așa trebuie făcut. Și la fel și cu prima, fără să punem puncte. Ia să vedem. Prima este propoziție principală, a doua, eram convins de ceva, și a treia, da? Și eu aș scrie propoziție atributivă, da? N-aș folosi prescurtările, da? Bun. Și optul, vedeți, gramatica merge repede. La gramatică și la exercițiile de la început, de înțelegerea textului, nu ar trebui să pierdeți niciun punct ca să vă apropiați de 10, da? Ca să nu fi, să nu fi, da? Cu câți i scriu? Cu 2. Cu 2. Așa, supărat. Și pentru a face, pentru a nu face aceleași, da, cu E aici, greșeli la următoarea competiție. Membrii. Cu 2i, membrii echipei, oamenii echipei. Așa, ar dori să revezi ultimele, da, cu E, minute din înregistrarea cursei. Întrerupte. Din cauza ploii, da? Cu 2i. E, acesta a fost subiectul de gramatică. La subiectul al doilea au primit, de altfel ca voi, rezumatul, dar n-aș fi vrut să lucrăm rezumatul acum. Vă pune rezumatul probleme? Vreți să-l lucrăm acum? Nu. La ce trebuie să fim atenți? La încadrarea în spațiu, da? Să fim atenți să eliminăm detaliile nesemnificative, să identificăm ideile principale și ele reprezintă, da, cum să spunem, nucleul rezumatului. Folosim doar prezent și perfect compus, da? Păstrăm ordinea întâmplărilor și folosim obligatoriu persoana a treia, fără introducere, fără încheiere, fără citate. Și fără să fiu, să-mi arăt subiectivitatea, da? Ceea ce simt eu în legătură cu bietul copil sau, da? Nu spun asta, că nu, eu trebuie să fiu obiectivă, rece, doar să spun o prezentare a întâmplărilor, da?
Aici era și un exemplu, dar aș vrea să lucrăm pe alt tip de exercițiu, pe un text narrativ, da? Dar în care să introducem și o secvență explicativă și una descriptivă. Și data viitoare aș vrea să, dacă nu data viitoare, o să încercăm așa, o să încerc în fiecare ședință să vă aduc epic, apoi liric, apoi dramatic, da? Iarăși epic, iarăși liric, iarăși dramatic. Adică să îmbinăm toate tipurile acestea de text ca să vă fie mai ușor să vă descurcați pe orice fel de text ar fi. Zice să scriem un text narrativ de minimum 150 de cuvinte, nu contează maximum, dar să nu fie 149, da? În care să prezinți o întâmplare desfășurată în timpul vacanței de schi, asta care tocmai s-a terminat, în care să inserăm o secvență descriptivă de cel puțin 30 de cuvinte, adică vreo 3-4 rânduri, cel puțin, da? Și una explicativă, tot așa, de cel puțin 30 de cuvinte. Avem 12 puncte pentru conținut, 8 pentru redactare. Cele 8 sunt luate dacă avem minimum 150 de cuvinte și dacă, bineînțeles, rezolvăm cerința. La ce aș vrea eu să fiți atenți, da? De exemplu, dacă e text narrativ, da? Așa mi-a cerut acolo, un text narrativ, da? Dacă e text narrativ, trebuie să am multe verbe, pentru că verbele și adverbele de altfel dau textului dinamism. Dacă e text narrativ, trebuie să fie acțiunea plasată în timp și în spațiu și să introduc personaje, presupunând că această compunere este inventată. Dacă este o întâmplare reală, atunci nu vorbim despre personaje, vorbim despre persoane care iau parte la acțiunea respectivă. Apoi îmi zice să prezint o întâmplare. Deci una este textul narrativ cu multe verbe, cu acțiune în timp și spațiu, da? Și apoi trebuie să am o întâmplare. Asta înseamnă, v-am mai povestit eu, că nu doar simpla înșiruire de evenimente. Vă spuneam că m-am trezit, am mâncat, am băut apă, m-am îmbrăcat și am plecat, da? Asta nu este o întâmplare, aici este o înșiruire de acțiuni, da? E un text narrativ, o secvență narrativă. Dar ca să fie întâmplare, trebuie să am un punct culminant, trebuie să am un punct de maximă intensitate, un punct care să le stârnească cititorilor curiozitatea, să fie suspans. Și atunci mă asigur că există un astfel de lucru. Știu eu, un coleg a căzut și te-ai dus și l-ai ajutat. Erați într-o tabără de schi și unul dintre voi s-a rătăcit și l-ați căutat și l-ați găsit. E bine să fie happy end, că e bine să fim optimiști, da? Ca să fie clară întâmplarea, vă sfătuiesc să folosiți un adverb sau o locuțiune adverbială. Dintr-o dată, deodată, da? Cuvinte care brusc, da? Cuvinte care să atragă atenția, da? Bineînțeles că fiind text narrativ putem folosi și conectorii apoi, după aceea, da? Dar ca să fie întâmplare, deodată acesta vă salvează, da? Apoi ce am zis? Că trebuie să aibă 30 de cuvinte minimum de secvență descriptivă. Dacă e secvență descriptivă, atunci trebuie să descriu ceva, fie un tablou, fie un personaj, dar nu ca un paragraf diferit și nu așa ca și cum ar fi pusă din topor descrierea aceea, ci trebuie integrată frumos în compunere. Da? În depărtare l-am zărit pe instructorul de schi. Da? Era un om impunător, da? Și așa începeți descrierea. Da? Sau am ajuns foarte de dimineață pe pârtie. Am rămas fără grai, era atât de frumos muntele îmbrăcat în zăpadă, da? Și apoi începi și faci descrierea, da? De să vină firesc, să fie integrată firesc în compunere. Dacă este text descriptiv, obligatoriu trebuie să am grupuri nominale și multe detalii. Deci pur și simplu că spunem cerul era albastru și muntele îmbrăcat în zăpadă nu e suficient, da? Trebuie multe detalii. Și vă spuneam eu când v-am explicat textul descriptiv că e bine să aveți o ordine, da? Fie vorbiți despre o imagine de ansamblu și apoi vă duceți către detalii, fie începeți să descrieți de sus în jos, da? Cerul,
soarele care abia se zărește, muntele acoperit de zăpadă, pârtia, da, pe care sunt foarte mulți copii, da, deci să aveți așa un, da, de sus în jos sau invers, de jos în sus, cu numeroase detalii și aveți grijă să aibă 30 de cuvinte, numărat să fie 30 minimum. Cum introduc textul explicativ, da, secvența explicativă? De exemplu, pot să spun că instructorul de schi, v-am și scris aici, explică regulile care trebuie respectate pe pârtie. Dar ca să fiți siguri că luați punctajul și că este evidentă structura explicativă în compunerea voastră, e bine să folosiți verbul ne-a lămurit, ne-a explicat, da? Instructorul de schi ne-a lămurit cu privire la ceea ce, la regulile pe care trebuie să le respectăm în, pe pârtie, pentru că, da, și vin apoi cu un conector specific, pentru că ne putem accidenta doar dacă ratăm o singură regulă, da? Și apoi vine explicația, da? Pe pârtie păstrăm distanța, avem grijă unii de ceilalți, știu eu, găsiți voi acolo regulile pe care le considerați importante și obligatoriu în explicație se folosesc verbe la prezent, da? Bun. Vă e clar cum introducem aceste secvențe explicativă-descriptivă? Da. Da? Eu v-am mai povestit lucrurile acestea, dar am să revin. În orele viitoare o să vă spun cum introducem, de exemplu, un text argumentativ, o structură argumentativă și una dialogată sau le tot combinăm de aici încolo. Atenție mare la exprimare, atenție mare la ortografie și la punctuație. Să atingeți fiecare punct din cerință, da? Care erau punctele din cerință? Text narrativ, întâmplare, secvență descriptivă, secvență explicativă și cu număr de cuvinte. Și neapărat citiți compunerea înainte de a preda lucrarea și o corectați. Dacă voi considerați că aveți timp, o puteți scrie pe ciornă și să o copiați. Dar atenție, ce rămâne pe ciornă, rămâne pe ciornă, da? Nu se uite nimeni peste ea, ați văzut că se scanează doar lucrarea, nu și ciorna. Da? Și atunci, dacă simțiți că n-aveți timp să mai scrieți pe ciornă, scrieți direct pe lucrare, dar cu atenție. Dacă aveți timp, scrieți și pe ciornă. Da? Bun, lucrăm subiectul acesta? Da? Da. Dacă dintre voi considerați că este important să lucrați rezumatul și să mi-l citiți pe acela pentru că vi se pare că vă descurcați mai greu, puteți lucra pe acela. Ideea este că aș vrea să lucrăm și textul acesta narrativ pentru că s-a dat. Un astfel de exercițiu se poate da. Da? Și atunci să știm cum le includem. La fel și secvența explicativă. Să fie frumos inserată. Nu așa brusc o explicație, că nu ne ajută. Da? Bun, haideți să vedem. Este și 20. Dacă ați reușit să lucrați, da? Eu stau cu voi până terminați de scris întreaga compunere și să citim câteva. Dacă nu, pe măsură ce ați lucrat textul descriptiv și explicativ, da? Puteți să-mi citiți să vedeți dacă e bine. Da? Bun, hai!
Cum stați? Ați ajuns la secvența descriptivă? Da. Da? Și la cea explicativă? Acum o fac pe cea explicativă. Bine. Și eu. Bine, bine, vă aștept.
Termină cineva? Eu aproape că am terminat. Hai să vedem. Îmi citește, rog. Da, nu știu dacă am început cu întrebări. Era o zi liniștită de februarie. Eram la munte împreună cu familia. Mă plimbam cu aceștia printr-o pădure fascinantă. Brazii falnici și drepți erau parcă presărați pe fina și lucioasă zăpadă. Cu greu crângile acestora purtau podoabele ierni. În zare vag se dezlușea o cabană înzăpezită. Împreună cu familia mea am decis să ne îndreptăm spre cabană. Cu greu, peste o jumătate de oră, am ajuns în apropierea acesteia. Împreună cu fratele meu am decis să intrăm în cabană. În interiorul cabanei nu se aflau obiecte de valoare, doar câteva scaune. Privind însă mai atent, am observat sub o grămadă de lemne o scară ce părea duce într-un deci. Împreună cu fratele meu am decis să coborâm pe scară. Am început a cobori când deodată acesta a alunecat și a căzut. În foarte mare viteză am pornit după el. În final l-am găsit. Avea piciorul rupt. Împreună cu tata am chemat un salvamont să ne ajute să-l ducem într-un loc în siguranță pe rănit. Acesta ne explica că aceste scări duc spre niște vechi catacombe din secolul al XIII-lea și că în interiorul lor se află comori de neimaginat. Ne-a lămurit că nu avem de ce să ne facem griji în privința piciorului rupt, căci cu ajutorul unui elixir magic acesta îl va vindeca pe loc. După o oră de intervenție, piciorul fratelui meu s-a vindecat și am putut porni înapoi spre hotel. În drum spre hotel, tot spuneam ce expediție nestrușnică a fost aceasta. Bun, acum, să o luăm pe rând. În afară de un am decis repetat pe acolo de vreo două ori, în rest e bine. Dar avem un text narrativ. Mi-ai zis și când și cum. Avem și un text descriptiv pus la început acolo, care sigur are peste 30 de, cuvinte. Aproximativ, da. Să fie peste, da? Să nu fie 29. Dar eu cred că sunt. Da. Așa, și da, ai și o întâmplare. Acum, în privința începutului, că ai întrebat tu, să știi că nu e un început greșit, doar că e unul pe care îl folosesc foarte mulți copii, da? Și atunci e de preferat un început așa, mai brusc, da? Încă o zi împreună cu familia la schi, de când am așteptat, sau în sfârșit o zi cu familia la schi, de când am așteptat și e vacanță. Vă spuneam că e de foarte bine dacă în aceste texte, fie că e text narrativ, fie că este jurnal sau scrisoare sau e-mail, e bine să folosiți și să inserați și enunțuri interrogative, exclamative, da? Cu trei puncte, da? Să aveți și fraze lungi, dar să aveți, dacă sunt mai multe fraze lungi, să includeți și câte o propoziție scurtă, da? Care să rupă un pic ritmul. Dar nu ți-aș fi scăzut pentru început, doar acolo la explicativ mi se pare că n-ai fost foarte. În primul rând, dacă și-a rupt piciorul, nu prea se poate vindeca într-o oră, știi? Da, am încercat să introduc prin elementul narrativ, că am zis un... Da, ne-a lămurit că, ai zis tu acolo că-s catacombe care duc nu știu unde... Puteai să spui, ne-a lămurit că atunci când ajungem în locuri necunoscute, deși ne place să experimentăm, da, lucruri noi, este bine să verificăm întâi care este umiditatea solului, să nu alunecăm, să stăm întotdeauna împreună pentru că ne putem sprijini unul pe celălalt. Adică să fi fost chiar o explicație a unor reguli, a unor lucruri pe care trebuie să le faci de fiecare dată, știi? Adică tu ai introdus acolo, ne-a explicat, ne-a lămurit, dar trebuie să fi, chiar să și fie o explicație. Da. Și să ai grijă că dacă e piciorul, dacă spuneai că e piciorul un pic scrântit, spuneai că într-o oră se rezolvă, dacă e rupt, na, e mai greu. Ok, în rest este foarte bine, da? De aceea am și vrut să lucrăm pe inserarea unei secvențe explicative, pentru că mie mi se pare că e un pic mai greu, da? Hai să mai vedem, dacă mai vrea cineva să citească, dacă nu, încheiem, cum vreți voi. Te rog frumos. Săptămâna trecută am fost la schi împreună cu părinții mei. Când am ajuns la cazare, am rămas uluită. Privirea era minunată. Soarele era acoperit de norii senin care evărsau razele lui blânde, ce mângâia zăpada deasă și curată, iar radierea vântului era perfectă pentru o zi de schi.
Am grăbit la cameră ca să mă schimb în echipament, iar instructorul nostru ne-a informat despre portii și viteză potrivită pentru nivelul la care ne aflam ca să evităm accidentările. Acestea ne-a mai spus că trebuie să avem ochelari special pentru a avea o vizibilitate mai precisă, deoarece întinderea zăpezii albe tinde să încurce oamenii și să producă accidente. Entuziasmată, ascultam sfaturile instructorului și am alunecat tocât pe portie. Mă simțeam panicată, dar și fericită, deoarece am reușit să mă dau pe părtie fără să mă lovesc. Peste o oră, deja se întunecase, iar părinții mei s-au întors la camera noastră. Am decis să mă îndrept spre cazare, când deodată am auzit niște voci încete de sus. Îmi ridic privirea și văd un copil blocat în telescaun. Surprinsă, l-asigur că voi reveni cu ajutor și fug spre cazare ca să înștiințeze lucrătorii, dar nu era nimeni de găsit. Însă văd panoul cu telescaune și îl pornesc. Când ajung la locul întâmplării, nu văd copilul nicăieri, dar dintr-o dată cineva mă strigă și când mă întorc văd o fetiță speriată și teafără. Ușurat o iau de mână și mă întorc la hotel unde găsesc pe părinții mei panicați, care mai au în brațe și mă mustrează. Înainte să am orăgaz de a le explica situația, fetița mă ia de mână și mă duce la mama ei. Aceasta mulțumește și mi-o oferă un cupon cu reducere la magazinul de suvenire, fapt ce mă încântă nespus de mult. Dacă acum 2 săptămâni mi-ar fi spus cineva că am salvat un copil, nu i-aș fi crezut. Nici mie nu venea să cred când am realizat că făceam tot ce îmi stă în putere să salvez fetița aceea. Din impuls mi-a venit curajul, iar eu nu mai gândeam la circunstanțe. Mă bucur că totul s-a sfârșit cu bine. Da, să știi că nu v-a sfătui să umblați singur pe la telescaun pe acolo, că putea să termine mai puțin fericit, dar e foarte frumoasă compunerea ta. Este clar un text narrativ, este o întâmplare bine descrisă acolo, ai o secvență descriptivă și ai și text explicativ, doar că te rog să nu spui că ne-ai informat, că dacă ne-ai informat este un text informativ, ne-ai explicat, ne-a lămurit, da? Adică să ai grijă. Vizibilitate mai clară, vizibilitate clară, știi? Că ori e clară, ori e neclară. Unde găsesc pe părinții, unde îi găsesc, da? Pe părinții, nu știu, ai cui erau acolo, că am uitat. Dar foarte bine, da? Doar atât la textul explicativ. Aici chiar este un text explicativ, mi-ai spus pe îndelete despre ce e vorba, doar să nu spui că ne-ai informat, ci ne-a explicat. Bravo! Da, mulțumesc! Bravo! Bun! Ce v-ar ruga eu să lucrați pentru data viitoare, dacă mai vrea cineva îmi spune? Nu știu dacă ați lucrat testul 36 și testul 37. Dintre ele ați lucrat vreunul? Da. Care? Amândouă? Testul 37 este din Cireșari și testul 36 este din jurnalul Anei Frank. Atunci 36, o să vă rog să fie temă, da? Că pe ăsta cred că nu l-ați lucrat, în care aveți o notă de jurnal, da? La fel trebuie să inserați o secvență explicativă și una descriptivă. L-am ales tocmai pentru că ilustrează ceea ce am lucrat astăzi. Săptămâna viitoare, duminică, la 10, ne vedem la gramatică cu o recapitulare și cu circumstanțialele de care ne-au rămas, de timp și de mod, iar la literatură un text... Din nou un test de antrenament sau da, în care vom exersa alte tipuri de exerciții, da?